Am murit când Dumnezeu nu se născuse încă și m-am născut când Dumnezeu era deja mort. Secolul 20 era pe sfârșite. Marquez scrisese un veac de singurătate. Nici așa grăita Zaratustra. Omul pusese pasul pe lume. În cer se prăbușeau între morți. La orizont se vestea un al treilea război mondial. Einstein murise și Dumnezeu era deja mort. Se sfârșea sfârșitul unei lumi și începea începutul unui om în care nu mai crede nimeni. Pe străzi bătea un vânt tot mai negru. Pe cer vulturi se răteau tot mai neliniștitor. Un dangă tot mai funebru vesteau un nou început al lui.